Pune-l într-o parte. Paula, pune asta și uite ca să-ți pornească... Apasă pe ăsta. Gata. Bună ziua, mă auziți? O să vă rog cu sprijinul colegilor de la IT să vă activați consolele folosind cartelele pe care le-ați găsit pe masă. Dacă nu se activează, vă rog frumos să chemați unul din colegii de la IT să vă ajute. La mine a trebuit să țin mai mult timp așa deasupra consolei ca să se activeze. Deci aceste console le vom folosi și pentru vot, deci e foarte important să vi le activați cu toții pentru că altminteri nu o să puteți vota. Microfonul e foarte... Nu poți... Este cineva care nu și-a activat încă consola? Ăsta, dreapta, dacă... Nu. Am o rugăminte. Încă nu am început oficial ședința de Consiliu Local. Colegii de la IT ne-au rugat să facem un vot de test, pentru că sistemul l-au remontat acum, el nu a fost prezent o perioadă lungă de timp și ne-au rugat frumos ca să ne asigurăm că el funcționează, să nu avem probleme după aia la vot, să facem un vot de test. Deci, colegii de la IT, sunteți gata să pornim votul? Bun, vedeți cu toții pe ecran votul acesta? Plus înseamnă pentru, minus înseamnă împotrivă și abținerea ce simbol are? X este abținere. Bun, să înțeleg că dacă apeși pe unul dintre simboluri, când acela încetează să mai licăre, înseamnă că votul este luat, da? Și înregistrat. E în regulă? Vă mulțumesc. Bun, colegii de la IT, am o întrebare. Deci eu mă uit acum pe ecran și votul nu tot flicăre între 34, 34, 34. Da, era cineva care schimba votul? Ok. Da, în timp... Până când eu nu rog colegii de la IT să închidă votul, puteți să vă schimbați votul. Da?
Colegii de la IT mai facem un mic test. Hai să testăm următorul lucru. Haideți să votăm cu toții, să spunem, împotrivă, că îi place domnului Iliescu și ne-a sfătuit. Bine, atunci ca să-i facem pe plăcere domnului Iliescu, o să vă rog să votăm cu toții pentru, să vedem dacă se vede asta și pe sistemul electronic, da? Este deschis votul acum. Hai să testăm. Ok, deci văd că 22, 24. Ok, deci avem 24 de voturi pentru, 1 împotrivă și o abținere. Este o greșeală a sistemului IT sau știe cineva care a votat împotrivă sau abținere? Da. Nu e o greșeală, da? Bine. Bun, ok, hai să închidem votul. Bun, vă mulțumesc. Declar deschise, mă aude toată lumea? Declar deschise lucrările ședinței de Consiliu Local. Bine ați venit. Astăzi îl avem pe domnul primar Radu Mihaiu prin intervenție electronică. Bună ziua, domnule primar. Bună ziua, mulțumesc mult pentru prezență. Mă bucur că pot fi în această ședință și la distanță. Mă bucur și că s-a rezolvat cu sistemul IT și avem vot electronic. Felicitări colegilor de la IT care au reușit să facă acest lucru. Înțeleg că vom putea face ședințe de Consiliu Local de acum înainte și online dacă pandemia va continua să fie la aceleași niveluri. Dar astăzi, iată, avem această ședință fizică. Mulțumesc mult pentru invitație. Bun, vă mulțumim și noi. Haideți să începem ședința prin a vota aprobarea procesului verbal al... Haideți să facem prezența și vă dau după aceea... Da? Deci, avem... Bună ziua! Suntem prezenți în ședința de Consiliu în majoritate, numai că domnul primar, consilier local, domnul Costache, nu își va putea exercita dreptul de vot îndeplinind funcția de primar, așa că ne vom raporta la un quorum de 26 de consilieri prezenți, în realitate fiind toți prezenți, de fapt. În aceste condiții putem merge mai departe, domnule președinte. Vă mulțumesc, doamna Duinea. Domnule președinte, dacă îmi permiteți, vă rog. Da, nu, am un cuvânt, am de spus. Am constatat că nu este inadmisibil ca o ședință să fie anunțată la orele 16 și să începem la 16:30. Niciodată nu s-a întâmplat așa în istoria acestui Consiliu Local. Sper ca data viitoare să dăm dovadă de bun simț și să ne prezentăm la ora anunțată. Îl salut și pe primar cu ocazia asta și fac semn să se facă bine. Că am înțeles că sunt probleme. Mulțumesc mult. Nu, eu nu sunt bolnav, eu sunt contact. Doar soția mea este depistată pozitiv cu COVID. Domnule Dan Cristian Popescu, aveți cuvântul.
Vă mulțumesc, domnule președinte. Încep și eu prin a-i ura sănătate doamnei Mihaiu și sper să nu se îmbolnăvească și domnul primar. Dar avem o problemă tehnică de legalitate. Ședințele, așa cum spunea și domnul primar, se pot desfășura online, conform unei hotărâri din 31/3 anul curent. Dar aceste ședințe, pentru a se putea desfășura online, trebuie să fie anunțate ca atare atunci când se convoacă. Dacă nu se anunță ca atare, ele nu pot fi ședințe online și nimeni nu poate participa online și se referă această hotărâre și la domnul primar. Deci domnul primar poate să asiste online ca orice cetățean la această ședință, dar nu poate interveni pentru că ar fi ilegal. Mai mult, s-ar crea și o problemă suplimentară de legalitate, pentru că nu știm cine este primarul, domnul Costache, care are delegate competențele, sau domnul Mihaiu, care este primarul ales. Deci, sugestia mea este ca domnul Mihaiu să asiste la ședință ca orice cetățean, dar nu poate interveni în mod legal. Dacă vrem să respectăm legea și hotărârea numărul 38 din 31/3/2020, nu o să poate participa nimeni online. Ori putem participa toți la o ședință care se convoacă ca o ședință prin mijloace electronice, ori cine dorește să participe vine aici. Deci, dacă sunt reguli, eu cred că trebuie să fie pentru toată lumea. Dacă vrem ca cineva să fie acceptat, cred că nu este corect. Mulțumesc mult. Doamna Andabadea. Hotărârea pe care ați menționat, domnule Popescu, interzice în vreun fel ca cineva care este online și nu votează, oricum nu era cazul să voteze domnul primar, nu poate lua cuvântul? Interzice asta explicit? Hotărârea de care spuneți? Legea interzice acest lucru, deci ședințele se desfășoară acolo unde este președintele de ședință și secretarul general, în speță domnul Nercu și doamna Duinea. Deci o ședință poate fi online începând cu 31/3, dar ea trebuie convocată ca atare și atunci toți participanții au această opțiune de a participa online. Deci eu și dumneavoastră am fi putut intra online. Nu poți ca toată lumea să vină aici și unii să aibă dreptul să intre online, pentru că nu este corect. Și cred că nici dumneavoastră nu ați vrea să creăm o ilegalitate. Eu spun a doua, după cea cu comisiile, o să spun instanța, dar asta este flagrant, adică e hotărârea foarte, foarte clară. Mulțumesc mult. Doar două mențiuni aici. Unu, înțeleg că legea nu interzice în niciun caz ca cineva să ia cuvântul online la o ședință care este offline, așa cum este aceasta. E clar, nu interzice. Și doi la mână, domnul prefect a fost de altă părere față de ce spuneți dumneavoastră. Deci, povestea cu comisiile este perfect legală. Vă mulțumesc. Bun, domnule Iliescu, domnul Dan Cristian Popescu și doamna Anda Badea aveau cuvântul. Deci, aș vrea rămâne pe lângă legea care pentru mine este foarte clară, rămâne și problema faptului că sunt două persoane care ar exercita aceleași atribuții. Este domnul Mihaiu, care în mod normal este primar, și astăzi, prin dispoziția numărul 158770 din 23/11, aceste atribuții sunt delegate domnului Costache Adrian. Deci dânsul este primar sau domnul Mihaiu? Haideți să vă răspund eu la ședință, la întrebare. Ambii, nu știu. Vă pot răspunde eu la această întrebare. Deci, haideți să lămurim, vă mulțumesc că ne-ați atras atenția asupra acestor aspecte. Haideți să lămurim vreo câteva din ele. Deci, în primul rând, aceasta este o ședință fizică. Nu este o ședință online, nu a fost anunțată ca online, este o ședință fizică. A doua, primar în funcție în momentul acesta este domnul Costache. Deci, clar, să fie clar, în momentul acesta, primarul în funcție este domnul Costache. El participă la ședința astăzi. Primarul în funcție este domnul Mihaiu. Sunt atribuțiile delegate domnului Costache, domnului viceprimar Costache. Ca să spunem corect. Ok, dânsul acționează în calitate de primar în această ședință. Deci, domnul Radu Mihaiu nu este prezent în calitate de primar în această ședință. Bun. Mai departe, el nu poate lua cuvântul. Domnul Radu Mihaiu nu poate lua cuvântul în calitate de primar. În schimb,
După cum știți, ședințele Consiliului Local sunt deschise cetățenilor. Este opțiunea mea ca președinte de ședință să dau cuvântul unor cetățeni sau altora care doresc să ia cuvântul în ședința de Consiliu Local. Deci, dacă există cetățeni care vor dori să ia cuvântul, eu voi avea prerogativa de a da cuvântul sau a nu da cuvântul acestor cetățeni. Dacă domnul Mihaiu dorește să ia cuvântul, nu o va face în calitate de primar. Să intre online, mai mult. Pe online. Haideți. Da, v-aș ruga totuși să nu părăsiți ședința în timpul desfășurării, da? Sugestia mea este... Haideți... Putem să începem lucrările ședinței de Consiliu Local. Nu este legal să intre nimeni online atât timp cât este o ședință care nu este online. Deci, sugestia mea este să respectăm legea, chiar dacă într-un stat de drept se respectă legile. Chiar dacă poate nu ne plac unele, trebuie modificate. Astăzi, legislația spune că o ședință offline se desfășoară fizic și cine dorește să vină, vine aici. Oricine, dacă vreți să facem excepții pentru o anumită funcție sau alta, este alegerea noastră. Eu cred că nu este cazul și trebuie să ne comportăm civilizat față de toți cetățenii sectorului 2. Indiferent că unul este primar ales, nu e azi, în funcție și așa mai departe. Dacă doriți să ne arătați poza domnului Mihaiu, puteți să o puneți acolo în locul siglei, că am mai avut înainte pozele unor președinți, sau dacă vreți ca să-l vedem acolo, mie mi-este foarte simpatic și îi urez încă o dată sănătate și ce i-a murat și la finalul dezbaterii de la Libertatea. Dar haideți să fim în cadrul legal. Este rugămintea mea. Mulțumesc mult. Bun. Putem să trecem la lucrările ședinței de Consiliu Local, vă rog? Doamna Popescu, dumneavoastră vreți să luați cuvântul? Nici n-am votat procesul verbal al ședinței anterioare. Din punct de vedere organizatorii, domnul președinte, aș solicita să ne aranjați consilierii, grupul de consilieri PSD, să fim toți într-o singură parte a sălii. V-aș ruga tare mult. Păi acum nu mai putem face asta. Acum pentru ședința următoare, vă rog tare mult. Mulțumesc. Ok, în regulă, vă mulțumesc. O să vorbim cu personalul tehnic din primărie. Bun. Supun la vot aprobarea procesului verbal al ședinței extraordinare a Consiliului Local al sectorului 2. Nu mi-ați dat răspunsul la întrebarea mea. Vreți să facem o excepție pentru domnul Mihaiu în mod special să nu respectăm legea sau nu? Eu consider că v-am dat deja răspunsul. Nu mi-ați spus nimic. Ați trecut la vot. Nici măcar nu mi-ați spus că n-am dreptate. Deci, doamna Dabadea, vă rog. Legea nu interzice ca un om care participă online la ședință, un cetățean, să ia cuvântul. Domnul Popescu nu a reușit să ne citească din lege această interdicție explicită. Din punctul meu de vedere, nu are niciun fundament ce clamează dânsul. Ok. Eu aș vrea să întrerupem discuțiile. Am să vă rog să întrerupem discuțiile pe tema aceasta. Pun o altă întrebare, doamnei Badea și domnului președinte. La orice ședință, orice cetățean din sectorul 2 poate intra online? Putem să-l vedem acolo și să ne spună lucruri? Da sau nu, vă rog? În momentul de față, nu știu dacă sistemul permite acest lucru. Am spus că legea permite. Acum, pentru domnul Mihaiu este în regulă, pentru cetățeanul X nu e în regulă? Legea nu interzice și eu cred că ar trebui să facem toate eforturile ca toți cetățenii să poată interveni online în ședințele de Consiliu Local. Repet, la această ședință poate participa online orice cetățean din sectorul 2 sau doar domnul Mihaiu? Să intre, să-l vedem acolo, să ne spună lucruri. Se poate sau nu? Eu cred că domnul Mihaiu, dacă poate să participe la această ședință și are disponibilitatea să o facă, nu ar trebui să interzicem accesul în ședință, pentru că astfel îi interzicem... Vrem să respect... Nu, dânsul și-a delegat atribuțiile domnului Costache. Dacă interzicem accesul în ședință. Să faceți o excepție de la lege pentru domnul Mihaiu. Bun. Domnule Dan Cristian Popescu. Deci, pe de o parte, domnul Iliescu se plânge că întârziem lucrările Consiliului Local, pe de altă parte stăm de 20 de minute să discutăm despre prezența cetățenilor, dacă este ok ca cetățenii să fie prezenți sau nu. Asta v-am întrebat eu. Cetățenii pot participa, orice cetățean sau doar domnul Mihaiu? Deci, sau doar membrii USR? Ședințele Consiliului Local sunt deschise tuturor cetățenilor din sectorul 2. Legea este pentru toți sau doar Domnule Radu Mihaiu, se vorbește despre dumneavoastră, văd că vreți să răspundeți. Vă ascult. Păi, deja încălcăm legea.
Nu încălcăm legea pentru că președintele de ședință are dreptul să dea cuvântul cetățenilor prezenți în ședință. Domnul Radu Mihai este... nu este prezent aici. Deci este o încălcare a legii, este o favorizare a unei persoane cu o funcție sau un membru într-un partid. Domnule Radu Mihai, aveți cuvântul. Bună ziua! Voi lua cuvântul doar atunci când mi se dă. Voi ridica mâna pentru a cere cuvântul. Dacă președintele de ședință îmi va acorda cuvântul, sunt aici ca să pot da lămuriri cu privire la proiectele pe care eu personal le-am propus. Dacă participanții la această întâlnire doresc să-mi adreseze întrebări, mi se pare corect ca eu să pot răspunde la aceste întrebări. Nu este ilegal. Dacă domnul Popescu consideră că acest lucru este ilegal, va putea să conteste, va să facă plângere prealabilă și ulterior să conteste la prefect și în instanță dacă dumnealui consideră că se întâmplă vreo ilegalitate. Vă mulțumesc. Bun. Repet, supun la vot aprobarea procesului verbal al ședinței extraordinare a Consiliului Local al sectorului 2 din data de 5 noiembrie 2020. Colegii de la IT, am să vă rog să deschideți votul. Votul este deschis. Bun, o să vă rog să închideți votul. Avem 15 voturi pentru, 8 voturi împotrivă și 3 abțineri. Procesul verbal a fost votat. Bun. Trecem mai departe la ordinea de zi a ședinței de astăzi. Dacă îmi permiteți, domnule președinte, din partea grupului de consilieri PNL, aici. Vă ascult, domnule Săptăiu. Solicit retragerea amendamentului PNL numărul 6822 depus la cabinet secretar în data de 25/11/2020 în așa fel încât să nu mai apară pe ordinea de zi. Vă mulțumesc. Bun. S-a notat retragerea acestui amendament. Avem ordinea de zi cu 5 puncte, dacă nu mă înșel pe ea. Execuția bugetară, cuantumul burselor, rectificarea bugetară a bugetului general al sectorului 2, aprobarea plafonului maximal pentru anularea sumelor mai mici datorate la bugetul local al sectorului 2 și aprobarea denumirii unei unități de învățământ preuniversitar. Supun la vot ordinea de zi în această formă. Colegii de la IT o să vă rog să deschideți votul. Votăm ordinea de zi. Imediat, vă dau cuvântul după încheierea votului. Bun, puteți opri votul, avem 26 de voturi pentru. S-a votat ordinea de zi. Domnule Dan Cristian Popescu, vă ascult. Am votat ordinea de zi, dar voiam să-mi exprim dezamăgirea și supărarea personală că proiectul pe care l-am depus înaintea tuturor acestor proiecte pentru a fi dezbătut pe ordinea de zi de astăzi nu se regăsește pe ordinea de zi. În schimb, proiectele domnului primar depuse ulterior proiectului meu care se referea la subvenția acordată cetățenilor din sectorul 2 pentru gunoiul menajur pe 2021, precum și pentru subvenția pe care o pot obține asociațiile de proprietari pentru instalarea ghenelor exterioare pentru colectarea selectivă. Deci cele două subvenții care sunt valabile în acest an nu pot fi deocamdată continuate pentru 2021 pentru că proiectul meu nu a fost pus pe ordinea de zi. Repet, proiectele ulterior depuse au putut să ajungă pe ordinea de zi. Cred că este o modalitate incorectă de a se face ordinea de zi a Consiliului Local. Sper că nu s-a făcut în mod special acest lucru și aș dori ca la primul Consiliu, poate chiar o ședință extraordinară, pentru că subiectul este extraordinar de important, ne apropiem și cu pași repezi de 2021, să se regăsească acest proiect și să nu mai fie defavorizați consilierii sau, mă rog, poate consilierii de la anumite partide în fața executivului. Fiecare persoană care poate depune un proiect
trebuie să îl poate depune în condiții egale față de ceilalți. Mulțumesc mult! Bun, vă mulțumesc pentru această declarație. Nu, Costache are vreun răspuns, apropo de, fiind primarul care ține locul astăzi, domnul viceprimar, are vreun răspuns legat de faptul că proiectul meu nu se află pe ordinea de zi de azi? Rog să spun, dacă nu știe, mă rog. Bun. Trecem la primul punct pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului general al sectorului 2 al municipiului București. Domnule președinte, vă dau o sugestie. În stânga aveți acolo și întrebați Comisia de Buget. După ce citiți proiectul de hotărâre, întrebați președintele Comisiei cu ce aviz dă, favorabil, nefavorabil, e sfatul meu că așa se procedează. Mulțumesc. Bun. Avem în dreptul ei Comisia de Buget. Vă mulțumesc. Președintele Comisiei de Buget. Aviz favorabil. Vă mulțumesc frumos. Au fost discutate în comisie aceste proiecte? Discutate și am votat pe fiecare în parte. Doamna Bada, dacă doriți, puteți să ne spuneți când s-a întrunit Comisia de Buget și când a dat acesta? Marți pe 24 noiembrie s-a întrunit Comisia de Buget și am votat toate proiectele de hotărâre care au venit pe ordinea de zi a acestei comisii. Bun, vă mulțumesc. Intervenții pe marginea acestui proiect sau trecem la vot? Bun, dacă nu există intervenții, am să supun la vot execuția bugetară aprobarea contului de execuție al bugetului general al sectorului 2. Colegii de la IT, deschidem votul, vă rog. Bun, putem închide votul, avem 26 de voturi. Domnul Costache nu votează. Astăzi suntem 26, nu 27, da. Da. Bun. Trecem mai departe. Proiect de hotărâre pentru aprobarea numărului și cuantumului burselor aferente semestrului 1 al anului școlar 2020-2021 pentru elevii din învățământul preuniversitar de stat de pe raza sectorului 2 al municipiului București. Avem, dacă nu mă înșel, două amendamente la acest proiect. Primul amendament este depus în numele consilierilor locali PSD. Este amendamentul numărul 6821 din 25/11/2020. Intervenții pe marginea acestui amendament? Păi, aș dori să ne spună executivul care este opinia apropo de acest amendament, care cred că nu cred că cineva ar fi împotriva lui, dar ar putea fi o explicație legată de lipsa fondurilor. Sau dacă este cineva împotriva principiului de a se da bursele exact cum au fost anul trecut pentru aceste categorii de elevi, să ne spună. Mulțumesc. Cine răspunde din partea executivului? Bun. Executivul nu-și poate da cu părerea legat de un amendament al unui consilier. Nu, executivul mă refer la domnul primar sau înlocuitorul de drept, domnul Costache. Da. Eu mă aștept. Însu poate să apeleze la unul dintre una dintre persoanele de specialitate care îl poate ajuta cu termeni tehnici. Domnule Popescu. Domnul președinte, dați citirea amendamentului. Dați citirea amendamentului, domnul președinte. Mulțumesc, domnule Iliescu. Domnule Radu Mihai, vă ascult. Bună ziua, mulțumesc mult pentru că mi-ați dat cuvântul. Vreau să spun în primul rând că a fost un efort destul de mare
să găsim banii pentru aceste burse, pentru că în vechiul buget, în bugetul de la începutul anului, acești bani nu fuseseră prevăzuți. Primul nostru gând a fost să găsim acești bani și am găsit 6 milioane în plus bugetați suplimentar față de vechiul buget pentru burse, ceea ce, din punctul meu de vedere, este extraordinar și arată interesul nostru pentru sprijinirea elevilor și sprijinirea învățământului. Următorul pas după găsirea acestor 6 milioane, care desigur ar fi putut să acopere bursele așa cum erau ele, grilele votate anul trecut. Următorul pas a fost să vedem dacă ele sunt corect așezate sau dacă putem să le reechilibrăm. Și uitându-ne pe aceste burse, am considerat că noi ar trebui ca executiv să sprijinim două lucruri. Să sprijinim în primul rând performanța adevărată, cea atestată de concursurile naționale și nu cu precădere față de cele care se întâmplă doar la nivelul școlii. Și în al doilea rând să sprijinim persoanele care au cu adevărată nevoie, persoanele cu venituri mici, persoanele sărace, care în vechea grilă a burselor erau penalizate dacă învățau bine. Din păcate, nu știu la ce s-a gândit vechiul executiv, dar așa se întâmpla. Dacă erai sărac și învățai bine, erai penalizat. Ne-am gândit să eliminăm aceste lucruri și chiar am făcut-o, am eliminat această penalizare și de asemenea, ținând cont de faptul că suntem într-o perioadă extrem de grea pentru foarte multă lume, am considerat că este necesar să fie crescute bursele pentru cei extrem de săraci, cei care au veniturile pe membru de familie sub jumătate din salariul minim. Pentru aceștia, pentru copiii orfani, de asemenea, au fost crescute bursele cu 50 de lei și pentru copiii din mediul rural care învață în sectorul 2, există și astfel de copii. Acum, desigur, pentru aceste reechilibrări a fost nevoie să facem un efort din altă parte și să scădem puțin bursele din altă parte. Într-o primă fază, ele au fost scăzute de la cei cu medii între 9 și 9,50 și cei cu medii între 8,50 și 9. După mai multe sesiuni de discuții cu centralizarea burselor, ținând cont de faptul că în anul trecut au fost anulate concursurile naționale, nu toate, dar toate care se terminau după începerea pandemiei, în urma unor recentralizări, numărul de burse a scăzut și am avut astfel spațiu bugetar, în așa fel încât în acei bani pe care i-am găsit cu greu cei drept și pe care, repet, vechea administrație nu-i prevăzuse, am putut să refacem bursele pentru să fie în așa fel încât să fie la nivel de minim 100 de lei. Ținând cont și de faptul și de discuția pe care am avut-o cu doamna ministru al învățământului, care ne-a spus că intenționează ca în guvern să promoveze o hotărâre de guvern astfel încât bursele să fie la nivelul minim de 100 de lei. Și atunci am spus, pentru că lucrăm în echipă, am spus să mergem și să susținem această inițiativă de hotărâre de guvern încă dinainte ca ea să intre în vigoare și am refăcut împreună, colegii consilieri au refăcut în așa fel încât cuantumul oricărei burse să fie minim 100 de lei. Este un alt amendament. Aceasta este propunerea executivului, care este o propunere responsabilă. Am găsit cu greu acești bani suplimentari, 6 milioane. Din păcate, la Comisia de Învățământ, acum 2 zile, am avut niște informații eronate transmise de către un director din cadrul DGAPI, care au dat niște impresii greșite asupra spațiului bugetar pe care îl avem. Amendamentul propus de grupurile USR Plus, PNL și PMP este unul care se încadrează în spațiul bugetar pe care îl avem și pe care l-am propus la rectificarea bugetară. Din ce am văzut apropo de amendamentul pe care l-am văzut al domnului consilier PSD,
acesta nu prevede surse bugetare pentru suplimentarea burselor, așa cum spune dumnealui. Din punctul meu de vedere, neavând o sursă de finanțare pentru ceea ce a propus, acest amendament ar trebui respins. Mulțumesc mult! O secundă, cred că avem o intervenție din spate. Bună seara! O secundă, un microfon să vină la dumneavoastră. Bună ziua! Bună Iuliana ziua. Constantinescu este numele meu, reprezint în această după-amiază Federația Națională a Asociațiilor de Părinți. În același timp sunt președinte al Asociației de Părinți din Liceul Teoretic Lucian Blaga și membru în Consiliul de Administrație al acestei școli. Am trimis tuturor consilierilor și doamnei secretar o propunere de amendament pe care ne-am dorit ca oricare dintre membrii Consiliului Local și o însușească și să-l propună în această zi, pentru că, din punctul nostru de vedere, ceea ce ați propus dumneavoastră pentru cuantumul burselor de merit și de sociale nu este corect. Este foarte ok să încercăm să sprijinim elevii care provin din familii cu venituri mici, dar nu este ok să-i sprijinim pe acei elevi tăind din bursele elevilor meritoși. Da? Tăiați fix din bursele elevilor cu medii între 9 și 9,50. Elevii aceștia fac niște eforturi considerabile, inclusiv prin pregătire personală individuală, mai ales în situația în care școala se desfășoară în sistem online. Nu tăiați din bursele acestor copii. Este nedrept, este inechitabil. Salutăm faptul că ați eliminat acea discriminare prin care elevii care puteau opta pentru cumulul de burse între cea de studiu și cea de merit a fost eliminată și acum ei pot primi cele două burse integral. Era o discriminare pe care noi de anul trecut am pus-o în discuție, dar nu este ok să ajutăm elevii din familii cu venituri modeste, dând în elevii care au rezultate deosebite la învățătură. Analizați foarte serios aceste aspecte pentru că nu sunt în regulă. Da? Ca să nu mai spun de faptul că pentru mine este siderant să văd ceea ce vine ca propunere astăzi după proiectul care a fost depus vineri, niște diferențe foarte mari la numărul de burse acordate. Cel puțin la bursele de venituri mici au apărut peste noapte niște sute de dosare care nu știu unde au fost până acum, în condițiile în care dosarele s-au depus în primele 10 zile lucrătoare ale semestrului întâi, adică între 14 și 29 septembrie. De ce nu au fost raportate până acum aceste dosare? Vă mulțumesc pentru intervenție. Văd că domnul Radu Mihai vrea să vă răspundă. Da, aș vrea să spun că noi ne bazăm pe centralizarea făcută împreună cu Inspectoratul Școlar al sectorului 2 și acestea sunt datele pe care le avem. În acest moment avem posibilitatea să, nu știu, facem investigații ulterioare, dar asta înseamnă să nu votăm bursele. Am ales să avem încredere în parteneriatul cu instituțiile statului și cu Inspectoratul sectorului 2 și cu școlile care au trimis această centralizare și să acordăm bursele copiilor pe care le așteaptă de foarte, foarte mult timp. Perfect adevărat, așa și este. Putem să vedem ulterior dacă aceste burse sunt sau nu corecte, dar nu cred că acest lucru ar trebui ca în acest moment să împiedice votul pe burse. Vă mulțumesc. Pot? Da, vă rog. Deci problema este că exact suma de bani pe care dumneavoastră o direcționați către bursele sociale, o tăiați de la bursele de merit. Da? Nu este o creștere efectivă a cuantumului burselor, ci o tăiere de la unii ca să dați la alții. Despre asta este vorba. Dacă era vorba doar de mărirea unor burse, fără să dați în altele, era totul în regulă. Nu aveam decât să aplaudăm. Cu toții ne dorim să avem suport pentru anumite familii, da? Ca să nu mai vorbesc despre faptul că suportul social pentru aceste familii ar trebui să fie unul foarte complex și să nu se rezume strict la o bursă socială pentru elevi. Domnule Mihaiu? Ultima mea intervenție pe această temă. Doamna, așa arată o reechilibrare a grilelor.
O reechilibrare nu înseamnă că doar unele cresc și nimic nu scade. Reechilibrare și reprioritizare a grilelor înseamnă că în acest moment, în vreme de pandemie, prioritizăm performanța și cei cu nevoi mari. Sunt convins că vom putea să refacem acest lucru semestrul viitor, să vedem dacă sunt altele prioritățile. În acest moment, prioritatea noastră a fost să trecem peste pandemie și să recompensăm, repet, performanța și să ajutăm acolo unde este nevoie. Mulțumesc. Dumneavoastră îmi susțineți în acest moment că elevii care au medii între 9 și 9,50 nu au făcut performanță? Deci eu asta deduc din afirmațiile dumneavoastră. Vin dintr-o școală în care copiii îmi spun zilnic și mă întreabă de ce li se face această nedreptate, să li se taie bursele pentru ca să primească alți copii acei bani. În continuare avem printre cele mai mari burse din țară, doamnă. Nu am contestat acest lucru, domnul primar, nu am contestat acest lucru. De copii față de copii din alte locuri, avem printre cele mai mari burse din țară. Este nu cred că este o nedreptate dacă cei cu aceste medii au în continuare printre cele mai mari burse din țară. Aceasta este posibilitatea bugetară pe care o avem anul acesta. Pentru că s-au făcut cheltuieli în campanie și pentru că bugetul sectorului 2 a fost grevat de bani. Ăștia au fost banii pe care i-am găsit în buget. Au mai ridicat mâna în ordine. Vorbeam de corectitudine și nu de echilibrarea unui buget. Deci, o secundă, stați un pic. Am pus o întrebare executivului, am urmărit o discuție între domnul cetățean Mihaiu și doamna invitată în sală, da? Am întrebat, bine, am auzit o serie de lucruri care nu au logică. În primul rând, înțelesem că nu sunt bani, că s-au făcut cheltuieli în timpul campaniei. După care ne s-a spus că s-au găsit bani în plus, de fapt, 6 milioane de lei. După care ni s-a spus că, cu toate că sunt bani în plus, trebuie tăiate niște burse. Deci, mie nu sună logic aceste lucruri. Deci, dacă ai bani în plus, nu trebuie să tai niște burse. Cuvintele reechilibrare nu spun nimic, sunt niște cuvinte puse aiurea în acest context. Ce înseamnă reechilibrarea burselor? Nu, știe cineva reechilibrarea burselor? Definiția acestui termen. Ce înseamnă? Să tăiem de la niște copii, să dăm la alți copii? Asta este reechilibrarea burselor. Haideți să discutăm mai concret, matematic, domnule Mihaiu, că vorbim aceeași limbă. Care este suma? Pentru că înțeleg că de la proiectul inițial pe care l-a depus primarul, majoritatea domnului primar l-a amendat, majorând totuși în sensul celor spuse și de noi, majorând din nou unele dintre burse, cea de la 8,50 la 9, la 8,99 și cu 5 lei, mă rog, cea de la 9 la 9,49. Care este diferența de bani care lipsește pentru a se da și copilor de la 9 la 9,49 200 de lei, atât cât aveau? Care este diferența? Poate să-mi spună cineva din executiv care este diferența? Bun. Pentru că i-ați adresat-o, deci doamna Anda Badea era următoarea să ia cuvântul, dar pentru că i-ați adresat o întrebare directă domnului și nu răspunde nimeni. Tocmai de asta îi dau cuvântul domnului Mihai. Este campanie electorală și vrem să ne auzim unii pe alții, da? Ați pus o întrebare, domnul Radu Mihaiu vrea să vă răspundă, hai să-l lăsăm să vă răspundă, da? Păi am pus-o executivului. Cine este primar astăzi? Domnul Radu Mihai este inițiatorul acestui proiect. Nu, primarul este inițiatorul, nu e persoană fizică, da, mă rog. Și ce nume este pe hotărârea de Consiliul Local? Da, domnul invitat Mihaiu, vă rog, răspundeți-mi. Care este suma care lipsește pe care nu o aveți? Haideți să o Eu m-aș fi așteptat ca persoana care propune un amendament să indice și efortul bugetar. Domnule Popescu, nu ați făcut acest lucru. Păi deci este o întrebare pe care trebuie să vă adresați singur. În momentul în care faceți un amendament, trebuie să răspundeți și dumneavoastră. Am nevoie de niște date. Care este efortul bugetar? Ați putea să vă răspundeți singur că de-aia ați făcut amendamentul. Deci, în urma amendamentului meu, s-au mai găsit bani pentru majorare. Acum 3 zile nu erau. Acei 25 de lei de la 75 la 100 nu erau. Acum s-au găsit, da? Cei 5 lei la fel s-au găsit ulterior, care nu erau. Întrebarea mea este, care este diferența dintre de la 155 de lei la 200 pentru copiii care au între 9 și 9,49?
Poate să spună cineva? Cât? Bun. Ar trebui inițiatorul amendamentului să răspundeți. Doamna Anda Badea, era rândul dumneavoastră la cuvânt. Vreți să-i răspundeți domnului Dan Cristian Popescu? Am să-i răspund, da. Diferența despre care vorbește dânsul, într-adevăr, ar trebui să o fi calculat dânsul, pentru că susține că se găsesc bani pentru majorarea burselor de merit, așa cum spune un amendament. Eu am să... Nu e majorare, este menținere. Eu am să susțin... Să folosim termenii corect. Eu am să susțin următorul lucru și poate fi verificat, dacă faceți calculele, puteți să le refaceți, este că pentru a menține cuantumurile majorității burselor, pentru creșterea a peste 4.000 de burse și, într-adevăr, scăderea a unui număr de burse de merit... 4.800 sau câte? Da, este o reechilibrare, nu 4.800, mult mai puține. Așa, pentru ce înseamnă reechilibrare? Că pentru lucrul ăsta este necesar a fost necesar să găsim în buget 6 milioane de lei. Vă fac eu calculele și vă spun că pentru amendamentul dumneavoastră ar fi trebuit să găsim în buget 6.600.000 de lei. Deci mult mai mult. O parte dintre bani i-ați găsit imediat. Cum am depus amendamentul, într-o zi i-ați și găsit, da? Dacă, că acum 3 zile nu erau, acum sunt. Amendamentul și scrieți aici că, ținând cont de faptul că bugetul propus la rectificare, în urma datelor prezentate în cadrul comisiei, a rezultat că numărul total al burselor este mai mic decât cel prezentat în proiect de hotărâre. Nu este așa? Spuneți. Dumneavoastră spuneți și acum nu mai știți ce s-a întâmplat, care e motivul pentru dacă ne dați niște date odată și după aia alte date? Poftim? Întâi era un număr de burse și după aia era un alt număr de burse. Deci am refăcut calculele. Normal. Așa cum v-a explicat și domnul primar. Este prima parte care este ilogică, când ai bani în plus să tai din burse. Deci nu am auzit așa ceva logic, pentru că dacă ai bani în plus, pui în plus undeva, nu tai din alte burse. Îmi dați voie să vă adresez o întrebare? Vă rog frumos. Dumneavoastră vi se pare logic ca un copil care are bursă socială, deci provine dintr-o familie săracă și care învață bine, să primească mai puțini bani decât unul care vine tot dintr-o familie săracă, dar care mai dă din când în când pe la școală, astfel încât să și ia câteva prezențe? Vi se pare? Vorbesc de bursele cumulate pe care chiar dumneavoastră le-ați salutat, că noi am crescut aceste burse cumulate, astfel încât să îndreptăm acea nedreptate făcută de administrația precedentă din care ați făcut parte, din executivul precedent. Noi am îndreptat această nedreptate, oferind burse cumulate de 200 de lei, astfel încât copiii din familii sărace care fac extra eforturi pentru a învăța foarte bine, acei copii meritoși, chiar să primească mai mulți bani și să fie impulsionați să învețe mai mult decât copiii este care un lucru foarte bun, social, socialist chiar, și este foarte bine că s-au dat bursele sociale și vă felicit pentru politica aceasta. Vă mulțumesc. Dar, nu e numai meritul. Dar nu înseamnă că trebuie tăiat de la alți copii. Deci nu are o legătură logică. Dați-mi voie să întrerup această discuție. Legați două lucruri care nu au legătură. Am să vă rog frumos să întrerupem această discuție. Inteligența. Îmi cer scuze. Deci, domnule Popescu, vă rog frumos. 9 la 9. Deci, s-au tăiat foarte mulți bani. Am înțeles. Domnul președinte, s-au tăiat foarte mulți bani și vreau să știu ce s-a făcut cu banii tăiați de la reabilitări. Câți bani s-au tăiat de la reabilitări? Nu suntem la acel proiect de hotărâre de Consiliu Local. Trebuie să spuneți dumneavoastră. V-a fost supus la vot. Dumneavoastră trebuie să votați pe acel proiect. Proiectul este mai încolo pe ordinea de zi. Dumneavoastră sunteți cel care trebuie să-l fi citit și să luați o decizie informată. Da? Aș vrea să întreb câți bani s-au tras din creditul BEI în acest an? Ne spune cineva? Răspunde cineva aici sau cetățenii? Domnul Mihaiu este baza, care nici măcar nu e primar astăzi. Care este relevantă pentru acest... O să care este relevanța? La final. Nu o să ne spuneți la final, pentru că acum discutăm un cu totul alt amendament, da? Acei bani nu pot fi folosiți pentru burse. Acei bani nu pot fi folosiți pentru burse. Deci nu puteți să veniți să argumentați... Domnul președinte, dumneavoastră moderați această discuție. Eu încerc să-i dau cuvântul colegului dumneavoastră, domnul Iliescu, numai că dumneavoastră nu vă opriți. V-am rugat frumos, v-am dat de 4 ori cuvântul până acum. Ați avut timp. Dumneavoastră nu sunteți din executiv, sunteți președintele ședinței și moderați această discuție. Deci nu v-am... Încerc să o moderez. Nu v-am pus dumneavoastră întrebarea. Aș vrea niște date, suntem într-o ședință publică și aș vrea să răspundă cineva din executiv câți bani s-au tras din creditul BEI.
De ce vă pun această întrebare? Pentru că în data de 7 septembrie, la ultima rectificare bugetară, aveam o sumă destul de mare la capitolul dobânzi pentru acel credit. Am văzut tăiere de la reabilitări și cred că acei bani de la capitolul dobânzi pot fi redirecționați la plata burselor. Deci dacă vreți să discutăm transparent ce se întâmplă cu banii publici, aș vrea un răspuns de la cineva din executiv. Doamna director a Mariței, dacă o lasă... Am petrecut foarte mult timp dezbătând acest amendament. Au avut partidele timp suficient să... Propunerea mea este ca în completarea amendamentului să se spună că se ia diferența de bani de la capitolul comisioane bancare care erau prevăzute pentru creditul BEI. Mulțumesc mult! Doamna Pârvan, puteți să-i răspundeți dumneavoastră? Care este întrebarea, domnule Popescu? Întrebarea mai concret? Deci, vă rog să repetați întrebarea. Încă o dată. Da. În 7 septembrie am alocat o sumă destul de mare la capitolul dobânzi, că erau în vederea plății dobânzilor pentru creditul BEI pentru reabilitări. Da. Am văzut că s-au mutat o serie de bani de la reabilitări și înțeleg că nu s-a tras din credit foarte mult. Care este tragerea pe acest an și care au fost dobânzile plătite și care este diferența rămasă în acel capitol? Mulțumesc. Deci am tras 21.097.000 euro pe care îi avem în cont în mare parte. Am făcut câteva plăți pentru reabilitarea termică. La capitolul dobânzi, în această rectificare am tăiat 1.400.000 pentru susținerea cheltuielilor care astăzi fac obiectul acestei rectificări. A trebuit să tăiem și la dobânzi cu 1.400.000 și ceva, pentru că am avut și un necesar. Și cât mai este acum la acel capitol? La acel capitol de dobânzi? Da, după tăiere. Da, dar banii sunt pentru dobânzi. Am înțeles. Sunt așa cum o să votăm noi rectificarea. Propunerea este pentru a fi la dobânzi. Stai un pic să discutăm matematică. Autorități. Imediat vă spun. Dacă dorim să fim transparenți, dacă dorim să susținem că orice spune domnul primar e singura variantă bună, ok, pot să înțeleg. Da. Eu cred că sunt prioritare bursele pentru copii și este prioritar să nu tai de undeva ca să am avut 13 milioane înainte de această rectificare bani pentru dobânzi, acum avem 11.580.000, am tăiat 1.420.000. Deci mai avem 11.580.000. Și cât estimați că se vor plăti pe tragerile existente până la finalul anului? Aceste dobânzi sunt și pentru creditele mai vechi și pentru BEI, dar nu aș putea să vă spun acum cât este execuția și cât mai urmează. Am să întrerup această discuție din următorul motiv. Dumneavoastră acum nu numai că nu discutați amendamentul legat de burse, nu numai că nu mai discutați de burse deloc, discutați despre rectificarea bugetară a sectorului 2. Discutați despre următorul punct pe ordinea de zi. Domnule Popescu, nu, de data asta am să vorbesc eu pentru că v-am lăsat 10 de minute să vorbiți. Nu. Abuziv în poziție. Nu sunt abuziv, pentru că eu am tăcut până acum. Aș vrea să-mi completez amendamentul, se poate? Nu, nu pot, până când mă lăsați pe mine să am intervenția mea. Da? Deci, rugămintea mea este următoarea. Când depuneți un amendament, în el trebuie să specificați sursele de finanțare, pentru că alminteri dumneavoastră puteți acolo să puneți burse de 30.000 de lei de fiecare elev și atunci întrebarea rămânea aceeași, nu vreți să prioritizați educația? Cu siguranță toată lumea își dorește bani mai mulți la burse, cu condiția să aibă o justificare bugetară. Dumneavoastră nu ați adăugat această justificare bugetară în proiectul dumneavoastră de hotărâre. Dacă vreți să modificați bugetul local al sectorului 2 astfel încât să faceți acest loc, dumneavoastră trebuia să solicitați la votarea ordinii de zi ca proiectul privind rectificarea bugetară să fie mutat înaintea cuantumului burselor. Pentru că dumneavoastră acum, ce supuneți la vot, este să dăm niște sume care nu se încadrează în cuantumul prevăzut în bugetul, în rectificarea bugetului, nu sunt prevăzute, să depășim această rectificare. Deci, ulterior,
suma propusă în rectificare nu este suficientă pentru sumele pe care dumneavoastră vreți să le dați. Dacă noi am fi votat întâi rectificarea bugetară și acolo luam de la sumele, și trebuia să vedem dacă se poate lua legal, acolo puneam deoparte pentru burse o sumă suplimentară, atunci ar fi avut sens financiar. Dar, având în vedere că dumneavoastră propuneți să votăm un amendament, astfel încât ulterior poate va trece la vot, ce ne facem dacă la rectificarea bugetară nu trece la vot respectivul amendament? Am votat ceva ilegal. Am votat și ați votat dumneavoastră la începutul anului niște cuantumuri ale burselor care nu se regăseau în buget. Dăm burse într-o valoare care nu e prevăzută în buget. Avem 10 copii, dăm câte 10 lei la fiecare, dar în total avem doar 60 de lei. Da? Bun. Deci, având în vedere aceasta și având în vedere că toată lumea a avut șansa să spună răspund? Sunteți doar dumneavoastră aici? Deci, dumneavoastră recunoașteți că sunt bani, dar nu. Această chichiță administrativă, că a spus... Nu, tocmai v-am spus că nu sunt bani. Bun. Având în vedere că toată lumea a avut șansa să-și susțină... Dacă sunt bani, credeți că oamenii de aici sunt inconștienți? Dacă votează suplimentarea de la acel capitol, nu vor vota și la... Am să rog colegii să deschidă votul. Deci aș vrea am avut șansa... Aș vrea ca să-mi suplimentez amendamentul. Se poate? Am acest drept sau dumneavoastră vorbiți singur? Nu. Pot modifica amendamentul? Vă rog, domnule Dan Cristian Popescu. Deci aș vrea să modific amendamentul meu în sensul în care, pentru că am primit date care sunt tot timpul în schimbare de la executiv, în sensul în care diferența până la bursele de 100 de lei și 200 de lei să se ia de la capitolul dobânzi bancare, care este supraalimentat pentru nevoile din acest an. Cum? Și voi depune un amendament, sau poate vrea să-l facă executivul și la rectificare, pentru a se regla sumele în acest sens. Doamna Badea. Dacă îmi permiteți, aș avea o altă întrebare pentru doamna Pârvan. Aș vrea să ne explice ce se întâmplă dacă noi alegem să nu plătim niște dobânzi anul acesta. Nu cumva anul viitor va trebui să plătim dobânzi la dobânzile pe care alegem să nu le plătim anul acesta, punând extra sarcină pe bugetul de anul viitor? Irresponsabil? Vă mulțumesc! Sunt bani mai mulți decât dobânzile de care este nevoie. Nu s-a pus problema de a nu plăti dobânzile. Deci legea ne interzice să nu plătim dobânzile la termen. Am o întrebare, o scurtă. Ce meserie aveți dumneavoastră, vă rog? De ce sunteți de profesie? Stați o secundă, avem o întrebare pentru doamna Pârvan. Lăsați-o să răspundă. Ok. Nu am spus să se ia banii de la dobânzile care se vor plăti. Banii puși în plus față de dobânzile care se plătesc în mod real. Care cât sunt? Sunt puși mai mulți bani decât este nevoie. Cum argumentați asta? Unde scrie că sunt mai mulți? Cu cât sunt mai mulți? Pentru că pe 7 septembrie estimam o tragere mai mare, intenționam să reabilităm mai multe blocuri. Dumneavoastră nu puteți să reabilitați atât de multe blocuri și ați redus sumele. Este simplu. Și atunci sunt mai mulți bani puși decât sunt dobânzile care vor fi plătite. Banii aceia, cred că este mult mai util ca 200.000 de lei din ei să completeze diferența de 45 de lei de la cei 4.000 ceva de nici nu sunt suficienți 200.000, trebuie 600.000 peste cei 6 milioane pe care deja i-am pus. 200.000 pe lună. Bun, domn... Facem bugetul pentru până la sfârșitul anului, adică aproape 3 luni. Din 11 milioane este loc și de dobânzi și de burse. Dacă vrem să fim corecți, dacă vrem să ne adresăm de critițe... Acum i-am dat cuvântul domnului Radu Mihaiu. Toate aceste date pe care spune că le are domnul Popescu trebuia să le prezinte dinainte. În acest moment, ceea ce face dumnealui se numește o perdea de fum. El spune că există niște bani, dar nu i-a identificat în amendamentul dumnealui. Amendamentul dumnealui spunea că nu e nevoie de bani suplimentari. Văd că acum aruncă o perdea de fum și spune că pe undeva prin buget a mai găsit el ceva ce i-a ascuns prin septembrie. Trebuia, dacă știa că sunt acești bani, să facă amendament și să scrie în amendamentul dumnealui unde sunt acești bani și să facă acest lucru. ceea ce trebuia. Deci, nu să facă în ședință o perdea de fum, că am mai văzut și acum 2 zile o doamnă directoare care din vorbe, chiar așa am ajuns, din vorbe a încercat să inducă senzația că sunt bani. Deci, din punctul meu de vedere, dacă domnul Popescu găsea acești bani, trebuia să-i spună pe să-i dăm copiilor, nu să-i ascundem la dobânzi bancare, da? Nu i-a ascuns nimeni atunci, intenția era de a se lua
o sumă mai mare din acel credit. Bun, vreau să întrerup discuțiile aici. Am avut suficient timp să discutăm toate aceste lucruri. Domnul Dan Cristian Popescu a avut suficient timp să lucreze la amendamentul dânsului. L-a scris așa cum l-a scris, fără alocări bugetare. L-am scris pe baza datelor pe care le-am primit de la primărie. Dacă îmi dați date eronate în fiecare zi și ați confirmat acest lucru, pentru că și dumneavoastră vă amendați singuri proiectele, deci nu știți ce faceți azi, peste 2 zile, da? Deci cu datele pe care le am, astăzi vă spun tuturor, sunt bani pentru a nu se tăia bursele în sectorul 2. Mai ales că s-au găsit bani în plus, cu toate că ironic spun acum, de fapt nu mai erau bani. Ba nu erau, ba erau 6 milioane în plus. Deci astăzi sunt bani pentru a nu se tăia nicio bursă. Dacă dorim să nu le tăiem, dacă vrem să le tăiem ca să colegilor de la IT, am să vă rog să deschidem votul pentru amendamentul PSD. Colegilor de la IT, o să vă rog să deschidem votul pentru amendamentul colegilor de la PSD. Domnul președinte, nu-i dați cuvântul, a cerut cuvântul cineva. E cetățean, e un cetățean al sectorului 2 și a cerut cuvântul. Deci, vă mulțumesc pentru intervenție, dar amendamentul respectiv nu a conținut în el această soluție și nici domnul L-am completat acum. L-am completat. Nu mai gata. Deci soluțiile... Domnul președinte, colegilor, o să vă rog să deschideți. O să vă rog frumos să deschideți votul. Nu mai fiți așa de abuziv și așa de încrezut. Domnule Iliescu, este un cetățean al sectorului 2 și vrea să ia cuvântul din sală. Vă rog să-i acordați cuvântul. Se votează amendamentul colegilor de la PSD privind modificarea cuantumului burselor cuprinse între mediile 9948 și mediile 850-899. Da. Cu amendamentul verbal pe care l-am adăugat. Cu amendamentul verbal adăugat de domnul Dan Cristian Popescu. Nu trebuie să vă comportați așa, trebuie să dați cuvântul fiecăruia, că nu sunteți mai consilieri decât alți consilieri, sunteți un președinte ales de ședință de către cei 27 de consilieri, să vă intre bine asta în cap. Votează amendamentul. Am votat amendamentul. Bun. Închidem votul. Avem 10 voturi pentru, 13 împotrivă și 2 abțineri. Amendamentul este respins. Trecem la votul următorului amendament. Amendamentul următor, numărul 6831, dacă nu mă înșel, este depus de grupurile consilierilor USR, Plus, PNL și PMP. Nu, cel care erau 3 amendamente. Am retras amendamentul 6822. Este 6831. Da. Deci, într-adevăr, amendamentul 6822 a fost retras, nu îl votăm acum. Deci, se votează amendamentul 6831. Acesta prevede recalcularea burselor în urma datelor primite din primărie și anume reducerea numărului de burse de performanță, pentru că nu erau la fel de multe dosare ca la primul calcul, și se măresc bursele pentru mediile dintre 899 850 și bursele de merit pentru mediile între 9 și 949. Intervenții pe acest amendament? Bun. Atunci o să rog colegii de la IT să deschidă votul pentru amendamentul numărul 6831. Un cetățean. Nu e prin online. E fraier, a venit aici. Vă ascult. Politice. Noi suntem aici ca... Deci mie nu place în ce zonă s-a dus această discuție, pentru că eu am venit aici doar ca să susțin elevii din acest sector și consider că am o responsabilitate uriașă vis-a-vis de ei. Repet, doamna Badea, sunteți într-o ușoară eroare. Bursele de venituri mici pot fi cumulate într-adevăr cu burse de merit.
Tocmai de aceea, dacă noi păstrăm valoarea burselor de merit la cea de acum, la cea care a fost în anul trecut școlar, îi vom determina pe acei elevi care primesc burse de ajutor social să vrea mai mult și să facă performanță pentru a accede și la bursa de merit pe care o pot cumula cu bursa de venituri mici. Elevii care primesc burse de merit și doar burse de merit sunt într-un dezavantaj foarte mare. Sunt elevi care depășesc, a căror venit pe membru de familie depășește cu foarte puțin valoarea ca să se încadreze la bursele de studiu sau burse sociale. În acei copii dați grav. Nu este în regulă să tăiați bani de la acești copii ca să-i direcționați către bursele sociale. Diferența este bugetară, de suport bugetar, este mai mare în a mări bursele sociale decât în a le păstra pe cele de merit la valoarea de acum. Efortul bugetar pentru menținerea burselor de merit între 9 și 9,50 la valoarea de 200 de lei înseamnă undeva sub 200.000 de lei. Efortul bugetar pentru mărirea burselor sociale este de peste 200.000 de lei. Deci vă rog foarte mult să analizați cu celeritate și cu conștiința curată că faceți gestul corect. Nu vreau să intru în niciun fel de dispută politică, de subiecte pe bugete și așa mai departe. Este vorba de o sumă care eu cred că poate fi găsită undeva. Sub 200.000 de lei nu este un efort atât de mare. Dacă îmi permiteți să-i răspund, doamna. În rest, sunt perfect de acord cu absolut toate modificările pe care le-ați făcut în Doamna, îmi pare rău, sunteți în eroare. Suma nu este de sub 200.000 de lei, este vorba de o sumă de 6.600.000 de lei pentru a acomoda toate cerințele. Doamna Bada, vorbesc de un efort bugetar suplimentar față de propunerea dumneavoastră. Doamna, vă rog frumos să vă exprimați calm, da? Matematica elementară ne spune că noi votăm acum bursele pentru perioada 14 septembrie, 31 decembrie. Această perioadă, vă spun așa, foarte clar știu, conține 17 zile din septembrie, toată luna octombrie, toată luna noiembrie și 22 de zile din decembrie. Știu exact pentru că am făcut calculele în Excel. Bun. Deci vorbim despre 3 luni și 10 zile, nu vorbim de o singură lună, vorbim de 3 luni și 10 zile. Atât mai mult. De aici vine eroarea dumneavoastră atunci când calculați, că ați calculat probabil doar pentru corect, pentru așa o lună. este, vă dau dreptate pentru cele 3 luni și 10 zile. Apoi, îmi spuneți al doilea punct la care aș vrea să răspund și apoi am încheiat orice intervenție pe subiectul acesta. Al doilea punct la care aș vrea să vă răspund este cel referitor la copiii care provin din familii ce au venituri cu foarte puțin peste venitul minim, adică acei copii care de fapt nu se încadrează în normele legale care le-ar oferi oportunitatea de a primi o bursă socială. Din păcate, noi în Consiliul Local nu stabilim norme pentru acordarea burselor, ci stabilim doar cuantumul și luăm la cunoștință numărul de burse primit de la instituțiile școlare. Exact, este o lege. Da. Noi nu putem să refacem legea. Noi nu putem să modificăm legea în Consiliul Local. Dacă considerați că este necesar ca această lege să fie modificată și poate este cazul, cred că ar trebui să vă adresați mai degrabă Parlamentului. Vă mulțumesc. Iar ați interpretat greșit ceea ce eu am expus. Nu am referit la faptul că dumneavoastră aveți obligația să dați niște bani acelor copii. Criteriile generale de acordare a burselor se stabilesc într-adevăr prin ordin de ministru. N-au nicio legătură cu subiectul de față. Eu v-am spus că scadeți din burse, tăiați din burse ale unor elevi care nu au acces și la bursa de venituri mici, în timp ce cei de la burs care iau bursele de venituri mici pot accesa bursele de merit dacă au și performanță școlară. Eu asta am spus, nu altceva. Da? Și să vă mai spun un lucru, bursele de venituri mici se acordă pe întreaga perioadă a anului. Bursele de merit se acordă doar pentru perioada în care elevii merg la școală, deci diferențele de efort bugetar sunt colosale între cele două tipuri de bursă. Bun, aș vrea să întrerup discuțiile aici. Eram la votul unui amendament care conține de data aceasta calcule complete financiare și care se încadrează în suma care este prevăzută la rectificarea bugetară, care este următorul punct pe ordinea de zi. Deci, încă o dată, votăm și o să rog colegii de la IT să reseteze votul, să-l luăm de la început. Votăm amendamentul care mărește 4.408 burse
pentru medii cuprinse între 9 și 9,49 și mărește 2734 de burse pentru medii cuprinse între 8,50 și 8,99. Colegii de la IT, vă rog frumos să deschideți votul. Politicianist fiind, nu a spus cu cât măriți, cu 5 lei. Să măriți doar cu 5 lei deci e de râs, deschis votul. Este deschis votul. E o rușine. Au mai dat alții un Colegilor de la IT, este deschis votul? Mie nu mi-apare. Nu este deschis. Ba, este deschis, dar nu-l vedeți, că e ascuns de clopoțel. Bun. Avem 14 voturi pentru, 6 voturi împotrivă, 5 abțineri. Amendamentul a trecut. Bun. Trecem mai departe la următorul punct pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului general al sectorului 2 al municipiului București. Poftim? Da, am cerut. Așa este. Aveți dreptate, îmi cer scuze. Colegilor de la IT, o să vă rog să resetăm votul. Acum... Nu. Da. Deci, deschidem votul pentru proiect de hotărâre pentru aprobarea numărului și cuantumului burselor aferente semestrului 1 al anului școlar 2020-2021 pentru elevii din învățământul preuniversitar de pe raza sectorului 2 al municipiului București, cu amendamentul votat mai devreme. Bun. Vot deschis. Bun. Avem 16 voturi pentru și 10 abțineri. Proiectul a trecut. Acum trecem mai departe la proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului general al sectorului 2. Ați primit proiectul pe e-mail. Avem un amendament la el, introdus de aparatul executiv. Dorește cineva să ia cuvântul pe amendamentul acesta? Acum discutăm amendamentul introdus. După aceea, discutăm și proiectul de rectificare bugetară. Depunerea unui nou amendament se discută înaintea de primul amendament. Bine, vă ascult. Aveți un amendament de depus. Da. Să-l fac verbal, pot să-l și scriu dacă este o problemă. Aș vrea ca să se mute suma de 606.592 de lei și 80 de bani, am făcut calculul pentru doamna Badea, de la capitolul dobânzi Deci îmi dați dreptate. Cum? Îmi dați dreptate? Nu, am făcut calculul acum, exact, da? V-am spus 200.000 pe lună, mulțit cu câtezile. Târziu, după depunerea nu e târziu, este chiar de vreme. O să vedeți de ce. Deci 606.598 de lei și 80 de bani de la capitolul dobânzi bancare la capitolul învățământ pentru a se majora bursele într-o ședință extraordinară pe care o să o convocăm noi sau dumneavoastră. Acesta este amendamentul meu pe care doresc să-l supuneți la vot. Mulțumesc mult. Și nu o să ne mai fie frică că nu cumva nu trece, nu sunt bani în rectificare, argumentul nostru. Deci vor fi bani pentru a se majora toate bursele, așa cum erau înainte. Mulțumesc. Doamna Badea, vă ascult. Doar un punct de vedere foarte scurt. Eu nu voi vota o mutare de buget de colo-colo fără a înțelege impactul acestei mutări. Proiectul ar trebui să treacă prin Comisia de Buget, ar trebui să avem niște explicații. Până atunci eu nu voi vota astfel de amendament. Vă mulțumesc. Discutăm acum primul amendament. Eu am depus amendamentul, îl discutăm pe primul depus de executiv și după care o să-l discutăm pe al meu. E ok, poți să-mi spun punctul de vedere încă o dată. E salutar faptul că a spus că nu înțelegeți. Pe nu, a spus că n-a înțeles. A spus că n-a înțeles. O să vă rog să ne liniștim totuși, da? Haideți să avem o discuție civilizată. Bun.
supunem la discuții sau la vot amendamentul introdus de aparatul executiv privind un venit suplimentar în urma OUG numărul 201 din 23/11/2020, prin care se repartizează sectorului 2 sume defalcate special pentru învățământul preșcolar și învățământul primar. Este trecută în amendament, avem așa, 2542.000 lei, care, dacă înțeleg eu bine, vin de la guvern. Bun. Supun la vot acest amendament. Deschidem votul. Cine este pentru? A votat toată lumea, avem 22 voturi pentru, nicio abținere, niciun vot împotrivă. 24, 25. Bun, deci cu 26, ok, mulțumesc. Cu 26 de voturi pentru a trecut amendamentul privind programul Cornul și Laptele, da. Bun. Revenim acum la amendamentul domnului Dan Cristian Popescu. Vă sperați pe mine dacă vă rog să-l repetați? Deci vreți să mutați de la dobânzi? Pot supăra pe noastră pentru că am înțeles modul de lucru și le iau ca atare. Aș vrea să mutăm din capitolul dobânzi bancare, îți poate spune doamna Vârvan exact după număr, că nu le am în față, suma de 606.592 de lei și 80 de bani sau rotunjită, dacă doriți, să fie 607.000 și vedem după aia la ultima rectificare. Pentru a asigura faptul că nu se vor tăia burse față de cuantumul care era până în anul școlar trecut. Deci copiii de la 9 la 9, cu mediile între 9 și 9,49 vor lua tot 200 de lei, 955 de lei, cât a propus domnul primar și majoritatea pe care o coordonează. Mulțumesc. Doamna Anda Badea. Cred că nu putem lua decizii chiar așa irresponsabil. Ar trebui ca domnul Popescu, și îl invit să facă asta, să ceară un raport de la Direcția Economică prin care să înțelegem cu toții care ar fi impactul și care ar fi efectele acestei mutări de sume. Noi nu putem să facem, să luăm o decizie așa, pentru că ne spune dânsul pe ochi frumoși. Ne pare rău. Trebuie să intervin pentru că se aruncă cuvinte irresponsabili și nu știu dacă e loc într-un consiliu local, dar, mă rog, fiind la început, probabil... Nu e locul pentru irresponsabilitate în consiliul local. Da, deci e puțin penibil să-mi cereți să cer un raport ca să înțelegeți dumneavoastră. Deci dacă vreți să înțelegeți, studiați lucrurile. Deci eu aș merge pe o variantă mai scurtă. Cereți cuvântul dacă vreți să mă întrerupeți. Deocamdată vorbeam eu, da? Deci aș merge pe o variantă mai simplă, pentru că să ne depărtăm de faptul că este campanie electorală, de faptul că suntem în partide diferite și să ne gândim mai mult la cei 4408 copii cărora li se vă taie, care au depus un efort la școală, poate și pentru a primi acești bani, cărora li se spune că li se vor da decât 155 de lei față de 200 de lei. Și am putea să o întrebăm pe doamna director, aici de față, nu trebuie să facem un raport, să facem o comisie de anchetă și așa mai departe, să ne spună dacă suma pe care a propus-o executivul la acel capitol poate fi diminuată cu 606.000 de lei sau 607.000 de lei. O putem întreba pentru că este aici. Și toți colegii pot să afle, inclusiv cetățenii care se uită la această ședință, pot să vadă dacă într-adevăr a fost pusă o sumă mai mare decât este nevoie acolo și una mai mică decât este nevoie la burse. Dacă îmi permiteți cuiva sau doamnei direct să răspundă, cred că o să fie clar. Dacă doriți transparență, dacă doriți să le știți noastră pe toate dinainte și altfel nu se poate decât cum vreți noastră, am înțeles. Vreți să... Domnule Dan Cristian Popescu, îmi permiteți să vă întreb de ce, având în vedere că am avut... Bine, domnule, de ce? Îmi permiteți să vă întreb de ce
dacă tot am avut la dispoziție toată săptămâna aceasta, toate cifrele acestea asociate rectificării bugetare, inclusiv partea de dobânzi, a fost disponibilă nouă tuturor, timp de 4 zile. S-a întrunit inclusiv Comisia de Buget a acestui Consiliu Local, având în ea inclusiv colegii dumneavoastră de la PSD. Da? Și toate aceste cifre le-am avut în față toată săptămâna și ne-am uitat pe ele și am calculat împreună. Bine, dumneavoastră când ați depus proiectul, amendamentul pentru burse, nu era însoțit de niciun calcul. Dar vă întreb, de ce depuneți acum acest amendament? De ce nu ați făcut calculul acesta toate zilele acestea? De ce nu am verificat dacă într-adevăr sumele respective, că dumneavoastră practic porniți în amendamentul dumneavoastră de la presupunerea că sumele respective sunt excedentare, că sigur sunt prea mult, în ciuda faptului că toate calculele primăriei de rectificare bugetară sunt special gândite, bugetul respectiv este gândit pentru dobânzi. Dumneavoastră este prima oară când argumentați faptul că este prea mult. Aveți un argument pentru care suma respectivă de la care luați este prea mult, aveți niște calcule făcute, aveți o listă cu împrumuturile care trebuie achitate, dobânzile la care trebuie să achităm împrumuturi zilele acestea până la sfârșitul anului, pentru că dumneavoastră tăiați de la niște sume despre care spuneți că sunt excedentare, dar nu prezentați niciun calcul ca să dovedească că aceste sume sunt excedentare. În condițiile în care ați avut cifrele în față, toată săptămâna și totuși cumva acest calcul nu a apărut, apare abia acum. Nu, da. Este... O să-l rog pe domnul Dan Cristian Popescu să-mi răspundă la întrebare, după care înscrisă la cuvânt este doamna Anda Badea. Întrebarea aceasta putea să o puneți și domnului primar, care și-a modificat singur proiectele, având datele mult mai bine decât le aveam eu. Eu am avut datele pe care le-am primit. Întâi era un număr de burse, după care a fost un alt număr de burse. Deci ieri la comisie sau alaltăieri ni s-a spus că este un număr mai mic de burse. Deci au fost date fluctuante. Da? Deci inclusiv executivul și-a modificat singur proiectele și îi întrebați și pe dânsii același lucru? De ce nu au studiat bine datele sau și doar datele de la aceste dobânzi pe care le modificați dumneavoastră s-au modificat în vreun fel de când au fost publicate la începutul săptămânii până acum? S-au modificat față de proiecția noastră din 7 septembrie, care avea în vedere o tragere mai mare din creditul BEI. Dar discutăm pe lângă subiect și arată cumva abordarea politicianistă, când am putea discuta temeinic, concret, cu doamna director, care ne poate spune, sunt bani sau nu sunt bani. Dacă vrem să ne învârtim în jurul cozii, putem, da. Eu aș vrea doar să atrag atenția asupra unui aspect. Domnul Popescu a propus un amendament la proiectul de hotărâre legat de burse, în care s-a văzut că nu a făcut de fapt niciun calcul și calculele pe care s-a bazat au fost mai degrabă cumva din instinct. Acum ne spune că are alte calcule pe care se bazează, în care să avem încredere, fără a cere un raport de la direcția economică, fără nimic. Cum să ne bazăm noi pe niște cifre bazate pe instinct acum, când ne-a dovedit acum 10 minute că cifrele pe care s-a bazat când a făcut amendamentul nu au fost corecte? Eu aceste calcule le fac cu calculatorul și pot să le fac și în minte, să știți, nu le fac din instinct. Calculul este următorul: 4408 înmulțit cu 45 de lei, înmulțit cu 3,33, adică 3 luni și 10 zile. Dar cum l-am făcut? Nu v-am spus dumneavoastră. Cât vă dă? 200 de mii? Nu le-am spus. Mi-ați spus că v-a dat 200 de mii. Nu, doamnă, n-am spus eu 200 de mii. Doamna din spate a spus 200 de mii. Domnule Iliescu, o să vă rog frumos. Nu v-am spus 200 de mii. Doamna Badea, domnul Popescu au o civilizație, o civilizată conversație. N-aveți cum să mă acuzați că fac calcule din instinct, pentru că este o nouă formulare gen reechilibrarea burselor. Vorbim ca să ne auzim. Deci, haideți să vorbim serios. Lăsați politica, lăsați campania electorală. Gândiți-vă la 4408 copii care au luat între 9 și 9,49 și noi le spunem că le vom tăia bursele, pentru că le-am reechilibrat pe altele, cu toate că am avut mai mulți bani. Deci noi spunem copilor, am avut mai mulți bani, dar o să vă tăiem bursele. Gândiți-vă la logică. Bine, domnule candidat la alegerile parlamentare, Dan Cristian Popescu. Puteți să dați cuvântul doamnei? Nu, haideți să votăm. Eu consider că am avut șansa să ne spunem toți păreri. Nu. Întrebarea... Deci... Bun. Calm. Domnule Iliescu, calm.
Vă rog frumos, vorbiți respectuos. Doamna Pârvan. Aveți un raport făcut legat de ce spune domnul Dan Cristian Popescu? Nu am venit cu niște date pregătite pentru dobânzi, dar vă pot spune sigur că la început de an se estimează dobânzile în funcție de cursul valutar. Într-adevăr, pe parcursul anului, euro a crescut. Nu mai există un surplus atât de mare, cum știați dumneavoastră, în trecut, mai ales că în această rectificare am tăiat 1.400.000 și ceva de mii. Am tăiat în această rectificare la dobânzi. Dar mai există un surplus sau nu? Nu mai există. Deci dumneavoastră spuneți că toți acești bani dumneavoastră, ca și consilier local, puteți propune orice, în sensul, puteți propune să tăiem dintr-un loc și să punem în alt loc. Da. Dar, eu vă spun sincer, nu am venit cu calcule aici să vă demonstrez. Cursul euro a crescut anul acesta. Și acest lucru va putea fi verificat la final de an, că toți acei bani se vor cheltui pentru dobânzi. Da. Da? Ok. Și dacă o să mai rămână bani, gen 607.000? O să-i mutăm N-am de unde să știu eu acest lucru. Vom vedea, dobânzile se plătesc la cursul valutar, nu știu cât va fi. Aș vrea să vă fac o propunere. Aș vrea să vă fac o propunere de gentleman agreement care va fi realizată, dacă nu trece acest amendament, după 6 decembrie, deci o să ieșiți din patima politică, ca dacă acolo vor mai rămâne bani la acel capitol, va fi ca așa cum am spus eu, acei bani să fie trecuți la bursă și să fie date bursele din urmă. Sunteți de acord? Gentleman agreement. Da, corect, da. Domnule Iliescu, a fost un comentariu lipsit de respect. Domnul Popescu vorbește respectuos. Doamna Badea vorbește respectuos. Vă rog frumos să respectați această conversație, da? Deci, da? Este cineva de acord cu domnul Vaspuș, văd că vreți să răspundeți dumneavoastră. Da, acum domnul Popescu probabil că știe mult mai bine ce nerealizări are fosta administrație. Acum mărturisesc că regret că n-am votat măcar abținere pe execuția bugetară, având în vedere ce s-a întâmplat cu investițiile. Probabil că intuiți că acest fenomen se va întâmpla în continuare, că practic au fost compromise de fosta administrație multe investiții de anul ăsta și atunci știți, mă refer la execuția bugetară și la banii care au rămas necheltuiți. Vom vedea, domnul Popescu, ăsta este răspunsul. Vom vedea ce se întâmplă. E și o perioadă de pandemie. Trebuie să vedem și ce cheltuieli suplimentare pot să existe și vom evalua la sfârșitul sau în cursul lunii decembrie, nu la sfârșit, și va mai fi o rectificare bugetară. Putem să discutăm în vederea acelea rectificări, având toate datele pe masă. Dar încă o dată, nu se face bugetarea în ședință în stilul ăsta pe genunchi. Da? Am avut toate și ați avut aceste date în calitate de viceprimar, le-ați știut foarte bine, știți ce anume ați lăsat prin diverse colțișoare ale bugetului, se pare că știți. Ok, haideți să vedem, dar la momentul potrivit, da? Care nu este acum, în ședință, să facem improvizații de genul acesta. Mulțumesc. Domnule Popescu, stați o secundă. O să vă permit să răspundeți, pentru că sunteți inițiatorul amendamentului. O să-i răspundeți domnului Vaspuș. Așa, dar după aceea vom încheia discuțiile pe acest amendament și îl vom supune la vot, da? Am dat cuvântul și doamnei directoare, am dat cuvântul și partidelor de pe ambele părți ale spectrului. Doamnei director, se spune. Vă mulțumesc frumos. Da, plăcere. O să răspund domnului Vaspuș, pentru că a vorbit despre nerealizările trecute. Aici iarăși văd o fractură logică. Se vorbește că s-au făcut prea multe lucruri și acum se spune că de fapt nu s-au făcut lucruri. Nu înțeleg de fapt care este opinia noastră, că s-au făcut prea multe în acest an sau că nu s-au făcut destule. Păi pot să vă răspund. Nu s-au făcut lucrurile care trebuiau, adică investiții, și s-au făcut niște lucruri care nu trebuiau, adică niște cheltuieli care n-au fost... Ce investiții nu s-au făcut? Dați-mi un exemplu. Păi dacă vă uitați, de exemplu, la... Spuneți-mi noastră că știți. Dacă vă uitați, de exemplu, la zona de învățământ, la procentul de pe execuția bugetară, cred că era 28%, dacă mă aduc eu bine aminte, pe investițiile la unități de învățământ. În condițiile în care, slavă Domnului, front de
de lucru era că am avut o stare de urgență, nu? Și să putea lucra la investițiile respective. Și sunt și altele. Reabilitările termice care sunt tradiționale. Dacă îmi permiteți, stați o secundă. Nu. Aș vrea să întrerup această discuție, pentru că discuția a alunecat dincolo de obiectul acestui amendament. Da? Deci, nu, înțeleg că dacă argumentăm pro și contra pe amendament, ok, dar în momentul de față noi facem politică să rămână amendamentul, da? Și haideți să-l supunem la vot. Care nu are un răspuns clar, supunem la vot amendamentul domnului Dan Cristian Popescu privind realocarea. Nu ai voie să vorbești. Deci, bun, avem 10 voturi pentru, 12 voturi împotrivă, 2 abțineri și 2 persoane nu au votat. Bun. Amendamentul aplicat. Acum, supunem la vot proiectul. Supunem la vot proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului general al sectorului 2 al municipiului București, modificat cu un singur amendament. Domnul președinte, o secundă, dar cereți și avizele de la comisie. Urma să le cer? Da. Nu uitasem de ele, să știți. Cu amendamentul 6830. Înainte de acest amendament, proiectul de hotărâre avea avizul Comisiei de Buget? Da, are aviz favorabil. Bun, vă mulțumesc. Deci votăm rectificarea bugetului general al sectorului 2 al municipiului București. Deschideți votul, vă rog. Cu amendamentul 6830 privind programul Cornul și Laptele. Bun, avem 16 voturi pentru, 2 voturi împotrivă și 8 abțineri. Rectificarea bugetară a trecut. Bun. Mai departe, pe ordinea de zi avem proiect de hotărâre privind aprobarea plafonului maximal pentru anularea sumelor mai mici de 40 de lei cu care contribuabilii figurează datori către bugetul local al sectorului 2, ca total al creanțelor fiscale la data de 31 decembrie 2020. Și pentru domnul Iliescu, o să încep de data asta cu avizele comisiilor. Vă mulțumesc. Comisia de buget, aviz pentru acest proiect de hotărâre? Favorabil. Comisia juridică, aviz pentru acest proiect de hotărâre? Aviz favorabil. Vă mulțumesc, domnule Săftoriu. Supunem la vot? Deschidem votul. Bun, avem 26 de voturi pentru, unanimitate. Proiect aprobat. Ultimul proiect de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea denumirii unei unități de învățământ preuniversitar particular, care va funcționa la nivelul sectorului 2 al municipiului București, începând cu anul școlar 2020-2021. Mai exact, este vorba despre grădinița particulară Pick Me Academy de pe strada Dragoș Vodă. Supunem la vot? Bun. Aviz de la... Așa este, aveți dreptate. Aviz de la învățământ. Pentru. Interpelări nelegate de acest... Nelegate, da. Ok. Deci o să am grijă să nu îmi închid ședința până când nu facem interpelări, da? Ok. Bun. Deci, supunem la vot proiectul de hotărâre privind aprobarea denumirii grădiniței. Am primit avizul de la comisie. Deschideți votul, vă rog. ...26 de voturi pentru, unanimitate. Vă mulțumesc. Bun. Am încheiat ordinea de zi. Domnule Dan Cristian Popescu, vreați să faceți o interpelare? O rugăminte. Da. Ok. O rugăminte, să menținem interpelările scurte și să încercăm să fie interpelări în interesul cetățenilor și nu campania electorală, da? Pentru oricine care are o interpelare de făcut, da?
Dar cine dorește să facă o interpelare, mânuța sus ca să știm cât suntem. Deci avem unul. Domnule Dan Cristian Popescu. Aș vrea să fac câteva remarci legate de primele ședințe de Consiliu și de activitatea din prima lună, cred, a noului executiv. Am văzut, în opinia mea, v-am spus, încălcări ale legii și în prima ședință atunci, sau în a doua ședință, sau prima la care am participat eu, privind alcătuirea comisiilor. Am văzut și astăzi favorizări ale unor persoane care sunt lăsate să intre online, cu toate că nu este legal. Și, sigur, nu e atât de important să facem o plângere în acest sens, dar vă spun, nu este corect să favorizăm anumite persoane, pentru că legea este pentru toți. Că e bună, că e proastă, poate fi modificată, se poate face un proiect de hotărâre care să permită doar primarului să intre online și celălalt cetățen nu știu. Dar astăzi nu s-a procedat corect. Înțeleg și nu vreau să spun mai mult situația în care se află domnul primar, de contact a doamnei, dar abordarea nu este corectă și nu este legală. Nu poți să ai un primar cu atribuții delegate cuiva și persoana respectivă în același timp, pentru că nu știi cu cine vorbești. În al doilea rând, iarăși, apropo de legalitate, am văzut abordări care sunt în afara legii. Am văzut cum persoane din afara primăriei sunt implicate în decizii care se iau aici. Acest lucru nu este legal și nu este corect. Am văzut și m-a și surprins un eveniment făcut chiar în prezența Ministrului Educației, unde se propunea ca oamenii neangajați la primărie să poată fi trimiși de primar în consiliile de administrație ale școlilor. Vă aduc în vedere faptul că este ilegal acest lucru. Nu poți să numești persoane care nu sunt angajate la primărie în consiliile de administrație, să reprezinte primarul. Deci nu se poate. Știu că e populistă propunerea, dă foarte bine pe Facebook, pe Tinder, pe Twitter, dar nu este un lucru legal. Deci persoanele care nu lucrează în primărie nu pot fi implicate în lucrurile pe care le face primăria. Este o remarca mea deocamdată, dar lucrurile, dacă continuă în acest ritm revoluționar francez, cred că nu o să ducă într-o direcție bună. Mulțumesc mult! Bun, declar închisă ședința de Consiliu Local. Vă mulțumesc pentru participare. Multă sănătate tuturor! O rugăminte înainte să plecăm. Colegii de la IT ne-au rugat să lăsăm pe masă aceste cartele. Deci cartelele acestea vă rog frumos să le lăsați lângă dispozitivul electronic de vot. Vă mulțumesc!